ce lucrăm Ioara. Da, domnul Cezar. Baterii, nu prea avem baterii. Și tanti Claudia a uitat să încarce asta. Baterii? Da, e slavă bateria. Pune la soare. Asta nu? Cred că mai fac un videoclip acum. Da? Da. Mai fac un videoclip cu băieții. Îi dau pe YouTube, îi dau. De ce să nu poate? Da, opri mașina, facem poze. Nu-i așa, Ionuț? Da. Nu, da, de-a dracului. Aș ști ce, aș ști ce nou. Da, da, da. Mai departe banii. Aș ști. Da, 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 da. Îi dați banii, nu. Îi dați banii acum că el domnul studiu. Ăsta este cum te cheamă, cam uitat. Nenea Nicolae, nu? Da. Cam așa ceva. Cam așa ceva, bă. Ăsta nu vrea să vorbească. Da, e supărăcios, ăsta nu vorbește. Ăsta vorbește, n-ai treabă. Da, salut. Prosnacu. Ой, travati come sto Robert? Tu Robert? Da. Bine, Piotrek? Piotrek? Da. Bogdan. Cristina, Zapaca aia, dar acum nu știu ce cauti aici, dar în fin. Locomotiva. Da? Locomotiva? Am zis cum se face un carton. Rapid. Un carton. Ei! Domn! Asta bun de la